Până în 2024, 40% din aplicațiile Enterprise, adică din nou aproape de jumătate, o să aibă agenți conversaționali în ele. Da? Undeva la 5% era în 2020. Până în 2025, 30% din companii o să aibă departamente sau roluri pe zona de AI. Da? Din nou, 5% în 2021. Până în 2026, un an mai târziu, generarea de design prin AI va automatiza 60% din efortul de design pe care l-are o firmă. 60% costuri mai mici. Andrei, că știu că ești cu design. Până în 2026, peste 100 de milioane de oameni vor avea colegi roboți care vor ajuta să lucreze. Robot nu înseamnă că este un robot din ăla de îi dai un picior și se aude fierul din el. Robot înseamnă robot digital, chatbot, în orice formă, care te ajută să lucrezi. Chiar și GitHub Copilot. Până în 2027, aproape 15% din aplicațiile pe care le veți vedea noi lansate vor fi automat generate de AI, fără să mai aibă oameni care să-și dea acordul asupra lor. Niște statistici așa de ni se face pielea de găină.